În Galați, un bărbat și o femeie infectați cu SARS-CoV-2 au fost prinși de polițiști în timp ce mergeau spre un privechi, deși ar fi trebuit să stea acasă în carantină. Acum cei doi s-au ales cu dosar penal. Incidentul a avut loc în comuna gălățeană Ivești, comună care se află sub carantină din cauza numărului mare de infectări cu SARS-CoV-2. Potrivit jandarmilor, în jurul orei 19, un echipaj aflat în filtru la ieșirea din comună a observat o mașină care încerca să iasă din comună. După ce au oprit autoturismul, forțele de ordine au avut parte de o surpriză. Colegii mei au interceptat mașina. În interiorul acesteia se afla un bărbat și o femeie care au declarat că vor să meargă la un privechi al unei rude aflat în afara zonei de carantină. După verificarea acestora, colegii mei au observat că cele două persoane figurează ca fiind infectate cu virusul SARS-CoV-2. Bărbatul în vârstă de 27 de ani și femeia de 24 de ani nu au crezut că este grav să se deplaseze la priveghiul rudelor, chiar dacă ambii erau infectați cu noul tip de virus. În cele din urmă, planul le-a fost stricat de jandarmi. Cei doi au fost conduși acasă, iar pe numele lor a fost întocmit un dosar penal pentru zădărnicirea combaterii bolilor. O educatoare din Fetești a fost concediată după ce s-a filmat în timp ce lovea un copil. În mod șocant, femeia a postat imaginile în grup.